Bună ziua, oameni buni! Bine v-am găsit și mă bucur că ne vedem din nou. Între timp se întâmplă tot felul de chestiuni la nivel mondial care ne și interesează, adică nu se întâmplă să fie la ei acolo. Că dacă va fi la ei acolo, va fi și la noi și nu știu cât de bine va fi. Mă uitam, nu mai știu ce să cred. Mă uitam cum un președinte francez este condamnat definitiv pentru că a luat mită, nu de la vreun miliardar francez sau de la nu știu ce miliardar american sau de la nu știu ce miliardar englez sau german, nu. A luat mită zeci de milioane de dolari de la acel tovarăș Gaddafi. Cum? Da, de la acel tovarăș Gaddafi, de la cel care a învățat la noi pe timpul lui Ceaușescu, de la cel care avea un mod foarte ciudat de a-și conduce țara, destul de pozitiv pentru neamul lui, care a fost răsplătit prin ucidere ca și Nicolae Ceaușescu. Da. Deci a luat mită de la dictatorul Gaddafi. Și ce credeți? Că tot același președinte a mers cu avioanele și a bombardat Libia. El mai întâi, când a văzut că nu mai face față, help! Și i-a chemat și pe americani. Da. A fost condamnat, oameni buni, zeci de milioane de dolari și a fost condamnat 3 anișori cu suspendare de parcă era un judecător român condamnat de alți judecători români. 3 anișori. Păi bă, frățică, dacă președintele unui foarte cunoscut și destul de puternic stat din Europa, că să spune că exista troica Germania, Franța, Anglia, care mânărea oarecum toate chestiunile europene, un președinte francez a luat milioane de dolari mită de la Gaddafi, pe care pe urmă l-a tocat cu aviația franceză, fiindcă începuse să răsufle treaba. Nu că dictatură, nu că... Nu. A fost semnalul primăverii arabe. Da? Sigur că americanii nu prea mai sunt satisfăcuți de ce s-a întâmplat cu primăvara asta, deși ei divide timpera, adică ei erau cu bățul în gard. Dar nu s-a mai scos tot jarul din foc prin această primăvară arabă. În Egipt a ieșit cum a ieșit. Nu mai vorbim de Afganistan, unde după ce și-au luat tălpășița, au venit băieții cu băscuțe și au luat puterea în nicio lună. Da, ce să spui de... Mi-aduc aminte că și un cancelar german, unul Helmut, iubit și ridicat în slăb de neamul lui, până la urmă a fost anchetat pentru
contribuții ilegale la niște campanii electorale. Mai mi-aduc aminte și de un prim-ministru italian care lua finanțări de la mafie și tot așa și tot așa, de încep să cred că Europa Centrală și de Est e mult mai puțin coruptă decât a fost, este și va fi Europa de Vest. Acolo sunt bani mulți, sunt mormane de bani, da? Și din 7 mormane de bani, 3 sau 4 mormane sunt bani negri. Și ăia trebuie să circule pe interese, Păi și cum să circule pe interese? Păi Neacutare urmează să fie ministru în domeniul meu și dă și el un ordin de ministru și pot să cumpăr și eu pe mai nimic, nu știu ce. Și atunci îl ajutăm în campanie, îi băgăm acolo cât e nevoie, 3, 5, 8, 10 milioane. Acolo sunt bani, mulți. Sigur că i-au ademenit și pe ăștia de la noi. Dar cu mai subțireanu așa că, voi sunteți marginea Europei. Ție ți ajung 2 milioane, gata. Vorbea la Adrian Năstase de 2 miliarde, hai să fim serioși. O fi avut și el până conturi 30-40 de milioane de dolari, cel mult. Dar nu l-au dovedit. Ei nu l-au dovedit, l-au condamnat, vorba lui doamna aia judecătoare de la Înalta Curte, care a zis că toată nația știe că e corupt, așa că trebuie să facem dreptate. Ea aia înțelegea. Face dreptate că știe nația că e corupt. Bă, dar probe în dosar ai? Am, indirecte. Indirecte? Adică ca la biliard, așa, dăm cu mantă? Cum? Sigur că e vinovat. Bă, dovediți. Dovediți. Nici măcar nu i-ați luat banii, fiindcă au apucat ea de la CIA să ia mai repede decât ați umbla voi. Da. Sau tantia aia, Doamne, zicei că e zărghită, care a sărit hopa de la tribunal la Curtea de Apel exact în ziua în care era necesar să-i condamne pe unii. Dom'le, nu știu, vinovați, nevinovați, nu contează. Dar judecătorul dinainte, pac, l-au scos, l-au umflat, l-au băgat la ghe, l-au omorât, am terminat cu el și la ăia le-a dat 10 ani și să lăuda Băsescu ce... Mi-a zis mie Camelia că n-a avut cod, că le dădea 20 de ani. Da, e bine și 10 ani. Bă, asta e justiție, bă, ți nebunit. Doamne, iartă-mă. Da, sigur, deci repet, că odată cu, nici nu știu cum să zic, democrație, hai să zic, democrația asta exportată din Occident, a venit și corupția endemică. Că aici fiind de plătit mai puțin, vorba la un avocat german care i-a spus la clientul lui, care s-a dus să plângă ce a pățit el în România și că vrea să plătească și vrea să taxe de timbru și cu tare și avocați celebri și avocatul zice, domne, e mult mai ieftin, te învăț eu, cumpără judecătorul. Un avocat german, celebru, i-a spus clientului lui că e și mai ieftin și mai rapid să cumpere judecătorul. La bază, ne-a dat la bază. Zice, și ăsta l-a întrebat, păi, prejudiciul e mare de ordinul milionilor. Măi, zice, la judecătorie 5.000 de euro, la tribunal 15.000 de euro și la Curtea de Apel 25-30.000 de euro. N-ai? Păi vezi, hai, dă-i drum. Da, deci aveau și tarif care ajunsese să fie cunoscut în Germania. Deci la ei serviciile nu stau degeaba
și nu se ocupă să-și bage coada la justiție ca să condamne pe cine vor ele. Nu. La ei să știa tariful. Omul avea probabil și listele cu nume. Ăsta ia, ăsta ia, ăsta nu ia, la ăsta să nu vorbești. Că de fapt în Occident sunt societăți specializate și plătite ca să te facă să câștigi un proces civil sau penal. Deci aia e meseria lui. Să duce și face tot ce e necesar și posibil ca să câștigi procesul, chiar dacă ești vinovat. Acolo s-a ajuns în societatea democratică occidentală. Nu vorbesc de America, unde e la înalte cote cum să păcălești un juriu. Fiindcă în America e cu jurii la astea importante, sunt 12 oameni din popor care trebuie toți 12 să spună guilty or not guilty, adică vinovat sau nevinovat. Și dacă societatea respectivă e ultra specializată, măcar pe 2-3 din jur îi face să zică nevinovat și până la urmă să iasă omul nevinovat. Că noi, chiar eu personal, când am văzut acum 40 ceva de ani, 12 oameni furioși cu Fonda, film excepțional, zic, domne, da, uite așa ar trebui să fie și la noi, cu 12 jurați, care e greu să-i păcălești pe toți 12, ca după aia, la vreo 5-6 ani, să văd vreo 2-3 filme cu specialiști ăștia care fac jurații să fie acolo unde vor ei. Că fac și invers, adică pot să facă să-l condamne pe unul nevinovat. Fiindcă ăla care a făcut fapta plătește ca să pice ăla, să nu pice el. Da. Și zic că, păi nu mai e bine. Era bine cum a fost în 12 oameni furioși, dar în ce e acum crimă și pedeapsă. Bun. Și atunci mă întorc la ce spuneam despre Uniunea Europeană, despre atâți șefi de stat și de guvern corupți, dovediți. Vă dați seama cât sunt nedovediți sau de care nu s-a aflat. Dovediți și șantajați, dar nu și condamnați. Frumos? Dom'le, pe timpul lui Horia Cloșca și Crișan, județ, era o comunitate de sate, poate și de localități mai importante, care avea un județ, adică un jude, adică un judecător, care ăla judeca cauzele oamenilor, judele, în general după niște cutume. Că legi așa cum avem noi azi, 6 tiruri de legi, nu erau. Dar judeca după bunul simț și după dreptate. Adică și încerca pe cât posibil să împace părțile sau, dacă nu reușea să le împace, măcar oamenii să nu plece de la el și când ies afară să-și dea cu barda în cap. Asta era județul. Judecată. De unde în zilele noastre județul ca zonă teritorială care are un tribunal. Atenție! Că într-un fel s-a păstrat. Fiecare județ are un tribunal. Și la 5-6 județe există o curte de apel. Și peste toate curțile de apel există înalta curte de casație și justiție.
important e ce e în ele. Că atunci era un judecător, care judeca după bunul simț și după cutumele localității, ale conclavului din jurul judelui. Acum, din păcate, judecătorii nu mai sunt niște oameni care pot privi de la înălțimea răspunderii lor în mod egal și fără niciun fel de interes personal și să judece ca judele, după bunul simț. Sigur că trebuie să respecte litera și spiritul legii, dar deasupra la asta e judecătorul. Că dacă n-ar fi judecătorul, am băgat într-un supercomputer toate legile, da? I-am băgat un soft care spune dacă ăsta zice așa e așa, dacă zice așa e așa, și ar veni fiecare și ar pune reclamația, întâmpinarea, răspunsul la întâmpinare, probele, martorii și ar apăsa pe un buton și supercomputerul judecător ar spune cu tare plătește atât, cu tare face aia, cu tare să duce la închisoare. Nu așa. De-aia există judecător. Și să mă scuzați, doamnelor foarte multe și domnilor judecători, dar cinstea care v-a fost acordată de a ne judeca pe noi, muritorii de rând, trebuie să o apreciați și să nu o folosiți în mod greșit. Sigur, oamenii sunt supuși greșelii. Sigur că un judecător, 2, 3 judecători sunt oameni și ei. Ca și preotul care păcătuiește că e om, și judecătorul poate în anumite cazuri să greșească. Din cauza asta s-au prevăzut apelul și recursul, adică să mai vină și alți judecători să judece aceeași cauză. Dar ce e supărător e că poți observa în motivarea anumitor sentințe ori reaua credință, reaua voință a judecătorului, care motivează călcând cu bocancii pe viețile oamenilor și neavând nicio răspundere, fiindcă, domnule, eu sunt inamovibil, mie nimeni nu poate să-mi facă nimic, asta e opinia mea, nu-ți convine, fă apel. Și ai ghinionul ca la apel să fie niște confrați de-ai lui la fel de bine intenționați și te-ai trezit că ai pierdut averea la 7 generații, fiindcă 3 judecători așa a vrut mușchiul lor. De asta vă spun, doamnelor și domnilor judecători, folosiți creierul, cunoștințele voastre, dar nu uitați să vă folosiți și inima, fiindcă sunteți oameni puși în funcții de înaltă și mare răspundere și trebuie să faceți față acestor funcții și să puteți merge acasă, să puneți liniștiți capul pe pernă, să nu aveți coșmaruri și să aveți regrete cauzate de propria voastră comportare. Eu m-am învârtit mult până sălile de judecată. Mult. Și am citit la viața mea multe sentințe, unele care îi priveau pe cei din jurul meu și unele care mi erau aduse ca mostre de
ori de râs cu hohote, ori de plâns, că erau niște sentințe atât de evident răuvoitoare, încât spuneai, bă, ce mai caută ăla în răspunderea de judecător? Sistemul actual în care cel mai înalt for al puterii numită puterea judecătorească, este CSM-ul, în care sunt și doi reprezentanți ai noștri. Nici ăia nu sunt cu adevărat reprezentanții noștri. Este greșit. Am făcut cândva niște propuneri pentru un CSM așa cum ar trebui să fie, splituit clar între magistrați, adică judecători, și procurori, deci secții complet separate, și în ambele secții majoritatea celor care au drept de vot să fie din societatea civilă, din avocatură, din executorii judecătorești, din notari. Da. Și ei sunt tot parte din sistemul juridic. Și ei nu au a răspunde în fața nimănui. Și atunci, într-adevăr, Consiliul Suprem al Magistraturii, în care ar fi reprezentanți tot așa, 2 de la nivelul judecătoresc, 2 de la nivelul de tribunal, 4 de la nivelul de curți de apel. Ministrul Justiției. Da, și Ministrul Justiției. Dar nu cum e acum. Acum e o caterincă. E o caterincă, e de la alegeri încă să fac tot felul de manevre. Bă, nu-l alegem pe ăla, bă, să nu se aleagă ăla. Vedeți cum faceți că e cam cinstit, cam nu poate fi tras de nicio ață. Nu e bun, nu e bun. De ce nu e bun, mă? Că voi tot timpul vreți să faceți aranjamente? Că, virgulă, când e nevoie, trebuie tras de ață? Cu asta se ocupă unii. Dă până servicii, dă până politică, dă pe la cotroceni. Cum să aleagă ăia care conduc destinele justiției? Ca să nu le facă lor probleme. Da. Multe sunt de schimbat în legislația românească. Aproape toate. Aproape toate, fiindcă și-a băgat Sarsanail coada, știind domnul Luciferius că stâlpul de bază al unei societăți și al unui neam e justiția. Fiindcă după cum întoarce capul justiția, așa merg treburile în statul ăla. După cum se uită cu plecăciune în sus și cu mânie în jos, lucrurile nu merg cum trebuie. Și reverberează în societate, în neam, o stare de incertitudine, de teamă, de instabilitate, care nu face bine deloc neamului românesc. Ce să vă zic, oameni buni? Mă gândesc că poate om avea noroc și om reuși să restartăm
acest pilon al societății și, în general, să restartăm întreaga societate. Nu știu, aștept să apară oameni chiar independenți, care să aibă decalog pentru alegeri, ce vor face ei în primele 10 luni de mandat, cum văd ei viitorii 4 ani ai neamului românesc, ce angajamente își au față de neamul care îi alege și să putem să-i alegem în cunoștință de cauză. Nu papagale ăștia care li se pune textul în față și zic: vă dăm, vă facem, suntem trup și suflet, abia așteptăm să plecăm la Bruxelles. Știți că primele alegeri sunt pentru Parlamentul European, unde să ne plătească Parlamentul 5.000 pe lună, camera de închiriat, adică un viloi, da? Unde să avem secretar, unde să avem aia. Ăsta e subtextul. Textul trebuie să fie foarte clar. Dacă mă alegeți pe mine parlamentarul vostru european, eu voi face următoarele lucruri în Parlamentul European. Sigur că Parlamentul are în contextul ăsta tâlhăresc o foarte mică importanță, dar mi se pare mie că nu mă aud, da. Ok, Parlamentul European măcar dă voce neamurilor. Acolo, deși parlamentarii noștri sunt și acolo divide et impera. Unii sunt la socialiști, alții sunt la populari, alții sunt la populari, ăștia, alu Franțuzoi, nu știu cum, de e fostul ministru al agriculturii, șef de grup, Renew, așa. Mi-a suflat în cască, observați că eu am căști, ia uite, o cască aici și îmi suflă Dumnezeu în ele. Deci, deși sunt așa separați, pe mine m-ar interesa să văd, când e cazul, o opinie a deputaților care mă reprezintă pe mine și neamul meu. Bă, o să fi voi socialiști, o să fi voi liberali, o să fi voi renuveiști. Mă, da, când e vorba de o treabă care mă privește pe mine, pe neamul meu, mă, acolo trebuie să fiți români. Dacă nu sunteți, partidul vostru să piardă dreptul de a mai trimite pe cineva în Parlamentul European. Să nu-l mai votăm. Și jur că o să mă ocup să spun de fiecare dată poziția parlamentarilor români din Parlamentul European. Astfel ca, pe viitor, partidul care este împotriva neamului care l-a trimis acolo să dispară, să nu mai trimeată pe nimeni la Parlamentul European. Da? Bun. Și acum închei urându-vă tuturor viață lungă, sănătate maximă și Dumnezeu să vă aibă în grija Lui.